Bună, astăzi vreau să vă explic procesul îngrijirii părului creț corect, într-o manieră corectă, cu produse special adecvate părului creț, începând cu un șampon pe bază de uleiuri, de avocado, de moringa, de ulei de fara soarelui și alte uleiuri, desigur, este conceput pentru părul creț, ceea ce noi avem o mare problemă având un păr uscat prin natura lui, prin creșterea lui naturală, ca și cum ar fi decolorat. Atunci îngrijirea lui este mult mai dificilă decât a unui păr normal sau drept. De aceea vom începe șamponarea la baie cu umezire foarte bine a părului natural. Vom aplica șampon doar în zona scalpului, vom șampona, vom masa efectiv cu buricele degetelor, în niciun caz cu unghiile, cum am mai auzit. Da? Vom clăti foarte bine scalpul și vom reveni din nou cu șampon, cu desigur cantități în funcție de lungimea părului. Deci tot la scalp se va pune șampon, se va masa foarte bine. În momentul când obținem spuma care ne arată că într-adevăr s-a degresat foarte bine părul, vom distribui acea spumă pe lungimi printr-un masaj. Efectiv, tragem de pe rădăcină spre lungimi, masând ușor părul, fără să aplicăm șampon direct pe lungimea lui. Pentru că șamponul, în primul rând, are un rol de degresare a scalpului și, desigur, în cazul nostru, și de hidratarea scalpului, pentru că persoanele cu părul creț au scalpul uscat de regulă sau în marea majoritate a cazurilor. După ce am terminat de spălat, clătim foarte bine și absorbim ușor apa din păr. Bineînțeles, la un păr creț nu este greu deloc, imediat se elimină apa. Și vom aplica masca care va ajuta la hidratarea părului. Desigur, foarte indicat este, în momentul când aplicăm masca, să și pieptănăm cu o perie rară, special adaptată pentru folosința ei la baie, pe păr umed. Și în același timp când vom distribui masca și trece timpul necesar care trebuie să stăm cu masca între 10 și 20 de minute, îl și descurcăm foarte frumos, plus că ne vom ajuta să curățăm de toate firele de păr care ne cad pe parcursul săptămânii de la o spălare la cealaltă. Noi pierdem zilnic între 25-100 de fire de păr pe zi, care, desigur, la un păr creț, persoanele care nu se pieptănă zi de zi, ceea ce nici nu-i recomandat perierea părului creț zilnic, decât cu mâna cu apă, la baie, în momentul când aplicăm masca, atunci se vor curăța și lungimile firelor de păr, în care rămân atârnate acele fire care se pierd zilnic. Și multe persoane intră în panică și zice: „Vai, dar mi-a căzut un punct de păr la baie.” Nu este dintr-o singură zi, acele sunt acumulări pe parcursul zilelor de la ultima baie, este ceva normal, nu trebuie să intrăm în panică. După ce terminăm și procesul de stat cu masca, desigur, aplicat, pieptănat, se stă între 10 și 20 de minute cu acea mască pe păr, o clătim foarte bine, desigur, apoi stoarcem apa din păr, absorbim apa din păr cu un prosop moale, fără să frecăm frenetic sau prin masarea lungimilor, ușor cu prosopul se absorbe apa din el până când nu mai curge apă în el. Se
aplică un balsam bifazic care are rolul de a ne închide cuticula firului de păr și imediat după venim cu crema pentru definirea buclelor, care este special concepută pentru firul de păr care nu usucă, chiar hidratează și se reactivează în fiecare dimineață când vrei să pleci la serviciu, te-ai spălat și părul efectiv îl descurci cu degetele, cu apă, fără să fie nevoie să reaplici această cremă. Această cremă se folosește imediat după baie, se pune cantitatea necesară în funcție de cantitatea de păr, oricum se pune o cantitate considerabilă, ca să zic așa. Tot distribuirea să fie uniformă, indicată ar fi să pieptănăm cu un pieptăn rar, din acela stil greblă, cu dinții rari, sau peria care am folosit-o la descurcarea părului cu masca. Una din cele două perii se pot folosi, se distribuie foarte bine acea cremă, apoi scuturăm și aranjăm părul cu mâna, în funcție dacă dorim mai mult volum sau mai puțin volum. Totul depinde de noi cum îl așezăm. De regulă, eu fiind creață, îmi place volumul, dar îmi place un volum controlat, să nu fie ca ieșită din priză, cu degetele în priză și mi se creează acel volum de mascotă. Îl usuc cu difuzorul disciplinat în forma în care vreau. Dacă vreau mai mult volum sus deasupra capului, o să las capul în jos și folosesc difuzorul de jos în sus, da, frontal. Dacă nu, doar în laterale, stânga-dreapta. Sunt persoane care folosesc cărare pe centrul capului și atunci recomandăm uscarea cu difuzorul din stânga și din dreapta. Și cam atât am avut să vă spun. Numele meu este Pascu Florentina. Dacă mai aveți întrebări, vă aștept cu mesaje în privat, vă voi răspunde cu drag. O zi frumoasă!